Salutare tuturor! Folosiți o capăt cheie tubulară numărul 18. Desfaceți elementul de afixare frontal al brațului longitudinal. Folosiți o cheie combinată număr 16. Desfaceți elementul de fixare a spate al brațului longitudinal. Scoateți brațul longitudinal. Instalați noul braț longitudinal. Folosiți o capăt cheie tubulară numărul 18. Strângeți elementul de afixare frontal al brațului longitudinal. Folosiți o cheie combinată număr 16. Strângeți elementul de fixare a spate al brațului longitudinal. Vă mulțumim că ați vizionat tutorialul nostru. Vă dorim o zi bună!